Să zicem cu toți, din toată inima, mărit să fie numele Domnului. Amin. Este o zi de bucurie. Cerul, spune cuvântul Domnului, că se bucură și ne bucurăm și noi, Biserica Noul Legământ, că Dumnezeu și-a ținut promisiunea pe care ne-a făcut-o când am început această lucrare în locul acesta, că oameni din orașul nostru își vor mântui sufletele aici, între noi. Și mă bucur foarte mult, Dumnezeu să binecuvinteze pe fratele Gică, pe sora Maria, am văzut lacrimi de bucurie și zic din toată inima, bine ați venit în biserica noastră. Amin. Cuvântul pe care vreau să-l citesc ca îndemn este din Matei, capitolul 9, începând cu versetul 9. De acolo Iisus a mers mai departe și a văzut pe un om numit Matei șezând la vamă. Și i-a zis, vino după mine. Omul acela s-a sculat și a mers după el. Pe când ședea Iisus la masă, în casă, iată că au venit o mulțime de vameși și de păcătoși și au șezut la masă cu el și cu ucenicii lui. Fariseii au văzut lucrul acesta și au zis ucenicilor lui, pentru ce mănâncă învățătorul vostru cu vameșii și cu păcătoșii? Iisus i-a auzit și le-a zis, nu cei sănătoși au trebuință de doctor, ci cei bolnavi. Duceți-vă și învățați ce înseamnă milă voiesc, iar nu jertfă, căci n-am venit să chem la pocăință pe cei neprihăniți, ci pe cei păcătoși. Amin. Iisus a mers și a întâlnit un om păcătos. Nu știu câte păcătoși erau vameșii, de chiar așa erau numiți. Păcătoși. Vameșii și păcătoși. Și Iisus se oprește în dreptul acestui om și îi spune, vino după mine! Omul acela a lăsat tot, a lăsat vama și a mers după Iisus. De-aia a spus, Doamne, am o rugăminte. Ca mine sunt mulți păcătoși. Și eu vreau să dau o masă. Vrei să vii la masă cu mine? Cu păcătoșii? Și Domnul a zis, vreau să vin. Vreau să vin, că Domnul a vrut, a stat de vorbă, a stat la masă, a stat în prejurul păcătoșilor, cu scopul ca să-i cheme, să-i salveze. Și chemarea aceasta, vino după mine, frate Gică, sora Maria, ați auzit-o și voi. Și aș vrea să nu uitați niciodată. Intrați într-o biserică evanghelică. Dar aș vrea să țineți minte chemarea aceasta. Vino după mine. Pentru că mulți vin cu tot felul de învățături. O să vedeți în jurul nostru tot felul de învățături. Dar adevărata cale este să mergi după Iisus. Amin. Poate n-ați reușit să citiți mult Biblia ca să vedeți cum a trăit Iisus. Dar mi-aduc aminte de Dan, deși era pocăit de mai mulți ani, n-a trăit cum a trăit Iisus. Nu l-a urmat pe Iisus. Dar într-o zi a zis așa, Doamne, vreau să merg după Tine. Și știți ce zicea el? Când trebuia să facă ceva, se gândea, oare ar face Iisus asta? Oare Iisus ar face așa? Oare Iisus ar face așa? Și viața lui s-a schimbat. Dorința mea pentru voi este să mergeți după Iisus. Amin. Acolo au apărut imediat farisei. Acum noi am vorbit luna aceasta despre farisei, despre atitudinea, despre învățătura fariseilor. Ei erau oameni religioși, erau oameni care predicau sfințirea, dar predicau o sfințire exterioară, în afară, și atât de mult puneau accentul ei pe felul cum arătau în afară, încât Domnul le-a zis, sunteți niște morminte văruite. Nu știu, acum, dacă te duci în cimitir, vezi niște morminte, că mai îți vine să mor, ce frumoase le-au făcut. Dar înăuntru, miroase urât și sunt oase. Și aș vrea să știți că noi, în locul acesta, propovăduim și mărturisim sfințirea interioară, despre care Domnul Iisus a spus, eu sunt smerit cu inima. Învățați de la mine că eu sunt blând și smerit cu inima. Dumnezeu să facă
să înțelegeți și să înțeleagă și alții de aici că Domnul iubește pe cei care sfințesc interiorul și nu numai exteriorul ca să dea bine la oameni. Acum, noi știm că fariseii erau fățarnici și veneau de multe ori să-L ispitească pe Iisus, dar de data aceasta, când ei îl văd pe Iisus între păcătoși la masă, erau sinceri. Ei nu vreau să-L ispitească. Ei aveau o problemă pe care nu și-o puteau explica. Cum poate un om ca Iisus să stea cu păcătoșii? Și m-am întrebat, de ce aveau ei problema asta? Și știți de ce? Pentru că ei nu concepeau ca un om pocăit, în cazul nostru, un om sfânt, să stea cu păcătoșii la masă. Nu puteau să conceapă lucrul acesta. Ei nu aveau legături cu rudenile lor nepocăite. Nu se duceau nici măcar la nunțile lor nepocăite. Că așa erau fariseii. Ca să nu se spuce, ca nu cumva lumea să zică, uite, Sfântul stă cu nepocăiții, cu oamenii nepocăiți la masă. Aș vrea să vă spun că Dumnezeu nu vă cheamă astăzi ca să vă ignorați rudeniile, prietenii, să vă izolați de ei, ci Dumnezeu vă cheamă pe voi și ne cheamă pe noi să fim martori vii între ei. Amin. Să se vadă că voi ați urmat și urmați pe Iisus Hristos. Amin. Pentru că foarte mulți înțeleg pocăința. Bă, după ce m-am pocăit, gata, eu mă separ. Să vă separați de frații din biserică. Scrie în 2 Timotei, capitolul 3, care nu trăiesc cum trebuie. Care iubesc lumea. Care iubesc plăcerile. Care se bârfesc. Care străi. Citiți acasă, că n-am timp să vă citesc acum. De ăștia spune cuvântul Domnului. Depărtează-te. Depărtează-te de ei. Care sunt în biserică. Și sunt, slavă Domnului. Nu slavă Domnului pentru asta. Sunt în biserică. Și sunt în biserici. Și nu mai auzi pe câte unii, bă, eu m-aș pocăi, bă, dar rău ca ăla nu vreau să fiu. Dar, de asemenea oameni trebuie să vă depărtați. De ce aveau ei problema asta? Pentru că ei disprețuiau păcătoși. Domnul spune că la templu s-a urcat un vameș, un păcătos, de care vă spun, și un fariseu care era sfânt. Și ce făcea? Citiți acasă, vă rog, în Luca 18. Ce, Doamne, îți mulțumesc că eu nu sunt ca păcătosul ăla. Asta e atitudinea de care eu zic să vă feriți. Și să ne ferim ca biserică. Noi trebuie să iubim. Și fariseii iubeau banii. Zice în Luca, capitolul 16, cu versetul 14, că fariseii iubeau banii. Dar Domnul Iisus Hristos ne spune, iubiți oamenii, nu banii. Și Dumnezeu să ne ajute și noi vrem din toată inima ca biserica noastră, biserica Nou Legământ, biserica asta de aici să fie o biserică care să iubească. Și să iubim și pe cei care sunt chiar din biserică, care au căzut deodată într-un păcat sau în ceva. Noi vrem să le arătăm iubire și dragoste. Dar dacă ei nu vor, dacă ei ți întorc spatele, dacă sunt neînduplecați, cum spune Scriptura, atunci n-avem decât să ne separăm de asemenea oameni. Doamne, ajută-ne să nu fim niște oameni cu o reputație ca și a fariseilor. De ce mai aveau ei problema asta? Cum poate să stea Iisus cu păcătoșii la masă? Știți de ce? Pentru că nu dădea bine față de ceilalți farisei. Nu dădea bine. Cum omul ăla pocăit, uite-te, l-am văzut acolo cu nepocăițe. Nu dădea bine. Și pentru că nu dădea bine, ei nu puteau să conceapă ca Iisus, un om sfânt, un om curat, un om care îl urmează, în cazul nostru, a bisericii, pe Iisus Hristos, să stea cu păcătoșii. Mi-aduc aminte că eram la o nuntă în Aghireș cu mulți ani în urmă. Eram în liceu. Și acolo au venit oamenii care trebuia să slujească, păstorii, și unul din păstori, când a văzut că mireasa avea în loc de baticul legat în față un voal, s-a dus acasă. Cum să stau eu cu păcătoșii ăștia? Cum să îmi întinez eu reputația mea? Aș vrea să știm cu toții din biserica asta că noi suntem oameni care punem accentul pe dragostea față de oameni. Că numai așa putem să-i scoatem din lume. Nu să ne separăm și nu să vă separați. Și în ultimul aspect spune că acești oameni de aia aveau pentru că ei nu aveau niciun pic de milă.
Nu, ei n-aveau treabă cu nepocăiții. Ei n-aveau treabă cu păcătoșii. Pentru că n-aveau milă. Și Domnul Iisus spune aici, zice, nu cei sănătoși au trebuință de doctor, ci cei bolnavi. Duceți-vă ce înseamnă și învățați, milă voiesc și nu jertfă. Așa sunt oamenii care n-au înțeles lucrul ăsta. Ei pun accent pe jertfă, pe rugăciune, pe venit la biserică într-un mod pios, nu știu, și toate sunt bune. Dar dacă nu ai milă și Dumnezeu să lucreze în inima noastră, că sunt atât de mulți oameni bolnavi, că bolile nu sunt numai fizice, sunt boli fizice, sunt boli sufletești, dar există boli duhovnicești, boli ale păcatului. Cum pot fi salvați acești oameni care sunt bolnavi, dacă nu niște oameni care au milă, care stau de vorbă cu ei? Și frate Gică, ai mulți prieteni în anturaj și mulți oameni cu care stai de vorbă. Aș vrea să spun astăzi, în numele Domnului Iisus, fii un om milos și îndură-te de oamenii care nu cunoști și fă ca prin vorbirea ta, prin trăirea ta, să primească și ei mântuire. Dumnezeu să-ți ajute și Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Eu atât vreau și am vrut să vă spun, pentru că în lumea aceasta veți avea de ales două căi. Să mergeți după Iisus sau să urmați o cale legalistă, o cale a fariseilor, și eu vă spun, mergeți după Iisus, învățați de la Iisus și Domnul să vă binecuvinteze. Amin. Amin. Îl invit acum